Bună dimineața tuturor, bine ne revenim într-o nouă săptămână. Am să vă aduc la cunoștință câteva din activitățile săptămânii trecute și acestei săptămâni. După cum bine știți, la sfârșitul săptămânii trecute, încă de sâmbătă 1 aprilie, am deschis accesul la zona de picnic din complexul de agrement Moldova și în acest weekend am avut 13 foișoare închiriate, 6 sâmbătă și 7 duminică. Vremea bună i-a scos pe romașcani din casă, probabil și din dorința de a mai ieși după această iarnă lungă, și ne bucurăm că am putut să le oferim condițiile necesare pentru a se simți bine la aceste foișoare. Readuc aminte tuturor romașcanilor că zona de picnic, zona de foișoare, este deschisă în perioada 1 aprilie 31 octombrie, de luni până vineri de la ora 9 la ora 21, sâmbăta și duminica de la ora 9 la ora 23. Avem două tipuri de foișoare, foișoare cu 6-8 locuri, a căror închiriere costă 20 de lei pentru 4 ore, și foișoare mai mari de 12-14 locuri, a căror închiriere costă 32 de lei pentru primele 4 ore. Sigur că dacă există doritori pentru a sta mai mult, fiecare oră se calculează la foișoarele mici cu 5 lei pe oră, la cele mari cu 8 lei pe oră, și sperăm să avem un număr cât mai mare de romașcani. Condițiile sunt bune, așa cum vă spuneam, însă ca de obicei trebuie să păstrăm normele de bun simț când mergem la astfel de zone de agrement, în sensul în care, după cum am acționat încă de anul trecut, încercăm pe cât posibil să limităm disconfortul creat celorlalți beneficiari ai acestor foișoare. Muzica nu trebuie să fie dată foarte tare, nu trebuie să se facă gălăgie și trebuie să fie câteva limite de bun simț respectate, astfel încât toți romașcanii care merg la foișoare să se simtă bine. Un alt subiect al săptămânii trecute l-a reprezentat, după cum bine știți, la ședința de Consiliu Local tariful nou pentru deșeurile menajere de pe raza municipiului Roman. Practic am luat act de hotărârea Consiliului Județean numărul 46 din 2017, prin care a fost inclus inclusiv acea taxă de 80 de lei care va merge la guvern. Iar astăzi, în jurul orei prânzului, vom prelua de la operatorul de la salubritate depozitul temporar de la Roman, astfel încât începând de sâmbătă chiar nu s-a mai depozitat niciun deșeu menajer pe acest depozit temporar. Vreau să fac precizarea că acest depozit temporar de la Roman beneficiază de autorizație până în anul 2019, însă datorită faptului că acesta a ajuns la capacitate maximă, am luat această decizie de a transfera totul la Girov. Și mai mult decât atât, vreau să vă spun de asemenea că acest depozit temporar este ecologic, în sensul în care s-au folosit toate materialele necesare și s-au făcut toate demersurile necesare, astfel încât baza pe care s-au depozitat aceste deșeuri să fie conforme cu legislația în domeniul mediului. În perioada următoare vom studia, în funcție și de demersurile pe care le vom face noi pe lângă Ministerul Mediului, și varianta optimă de închidere a acestui grop temporare. Prima opțiune pentru noi rămâne aceea de a o acoperi la fel ca și pe cealaltă veche. În acest sens, probabil după sărbătorile pascale mă voi deplasa la București pentru a mă întâlni cu reprezentanții Ministerului Mediului și să obțin documentația necesară pentru astfel de închidere. Dacă nu voi avea sorți de izbândă, vom lua în calcul și alte variante.
Una dintre acestea ar fi achiziționarea unei stații care să ardă aceste deșeuri, să transformăm în energie aceste deșeuri, dar de asemenea, sigur că în funcție de costuri analizăm și posibilitatea ca în cazul în care Consiliul Județean va scoate până la urmă la licitație și zona Roman, putem transfera către stația de transfer de la Cordun și ulterior doar deșeurile care nu pot fi valorificate să le trimitem la Girov. Dar acest lucru rămâne de văzut. E o activitate care se va face pe termen mediu și vom lua în calcul până la urmă și varianta cea mai ieftină din punct de vedere al costurilor. Tot la ședința de Consiliul Local de săptămâna trecută am avut un proiect pe ordinea de zi legat de acea preluare a ogrăzii de căruțe din administrarea piețelor către Consiliul Local și ulterior scoaterea la licitație a acestei parcări. Vreau să clarific câteva lucruri, pentru că nu e bine să lăsăm loc la speculații. O decizie mai veche, dar care a fost pusă în practică abia la această ședință, a fost legată de mutarea comercianților de vechituri de pe străzile Aprodu Arbore și Aprodu Purice în bazarul municipal din Roman, de pe strada Viitorului, tocmai pentru a lăsa loc unui comerț civilizat în zonă și accesul auto să se poată desfășura fără probleme în acea zonă. Am luat abia acum această decizie pentru că tocmai ce ieșisem din iarnă și cum a început să dea căldura, acești comercianți începuseră să vină în acea zonă. Așa cum vă spuneam, era o decizie luată mai demult, doar care a suferit puțină amânare. În rest, nu vreau să se lase loc la speculații în legătură cu acel market care se pare că se va construi în acea zonă. Într-adevăr, Primăria Municipiului Roman a primit o solicitare din partea unei societăți comerciale pentru scoaterea la licitație a unei zone de parcare adiacente unui market ce se dorește a fi construit în zonă. Noi am fost nevoiți, ca și autoritate publică locală, să spunem dezbaterii Consiliului Local această solicitare. Vreau să precizez faptul că, prin condițiile pe care noi le-am impus acestei societăți, a fost aceea de a plăti o redevență minimă anuală. Toată acea amenajare trebuia făcută de această societate, iar costul pe care l-am luat în calcul, am zis că dacă vor rezulta 30 de locuri de parcare, să fie prețul de plecare a licitației, costul unui loc de parcare pe care îl amenajăm noi în domeniul public și pe care le scoatem la licitație. Sigur că în urma licitației acest cost putea ajunge la o valoare mai mare, iar o altă condiție pe care o impusesem dezvoltatorului era ca această parcare să fie cu titlu gratuit pentru cetățenii municipiului Roman. Adică să nu fie o parcare care să deservească doar acel market, ci să fie o parcare gratuită în acea zonă. Și dacă ați fost acum duminică în piață, pe strada Aprodu Arbore, ați fi văzut că sunt foarte multe mașini parcate și pe stânga și pe dreapta. Acum, faptul că noi am eliminat de acolo comercianții de vechituri nu înseamnă că trebuie să lăsăm mașinile să ocupe acele străzi și trotuarele din zonă, drept pentru care astăzi am dispus convocarea Comisiei de Circulație pentru luarea unei decizii privind montarea unui indicator cu semnul de oprire interzisă, astfel încât poliția locală să poată interveni în zonă și să-i sancționeze pe cei care parchează pe trotuare.
Acum, în ceea ce privește construcția acelui market, vreau și aici să fac câteva clarificări. Dacă va avea loc construcția acestui magazin, aceasta se va realiza pe un teren proprietate privată 100%. Dezvoltatorul, din câte am înțeles, a cumpărat două terenuri existente acolo în piața centrală, pe strada Suceava, un lot mai mare proprietate persoană fizică și pe care nu era absolut nicio construcție și un lot mai mic în partea din spate unde se află o casă care urmează a fi demolată, din câte am înțeles, de asemenea proprietate fizică a două persoane. Atâta timp cât respectă legislația în vigoare, cât respectă planul urbanistic zonal de zonă protejată, zona Ștefan cel Mare, autoritatea publică locală nu se poate opune sub nicio formă eliberării autorizației de construire pentru acel magazin. Sigur că noi vom urmări cu maximă atenție să respecte legislația în vigoare, dar decizia de a construi sau nu aparține strict acestui dezvoltator în condițiile în care aceste persoane fizice de la Roman au înstrăinat acest teren în scopul construirii acestui magazin. Cred eu că au fost câteva clarificări menite să aducă lumină în această situație și, așa cum vă spuneam mai devreme, să nu lăsăm loc speculațiilor, pentru că nu avem absolut nimic de ascuns acolo în zonă și nu avem absolut niciun interes. De asemenea, tot la ședința de Consiliu de săptămâna trecută am avut și înființarea acestei grădine zoologice și iarăși s-au făcut o serie de speculații și aș vrea să le clarific și pe acestea. La grădina zoologică din Roman nu vom aduce nici urși, nici lupi, nici vulpi, nici nimic altceva. E vorba doar de acea expoziție temporară care a existat în parcul municipal și care există și acum. Însă Garda de Mediu consideră că pentru a obține autorizație din partea lor, deși, repet, aveam autorizație ca și expoziție temporară, părerea lor este că trebuie să aibă denumirea de grădină zoologică. Așadar, e doar o pură formalitate, sunt documentații pe care noi urmează să le depunem la organele abilitate pentru obținerea autorizației de mediu și niciun alt animal nu vom aduce în acele țarcuri, ci vom păstra cele existente. Nici nu vom crea disconfort oamenilor în zonă. Practic, noi ne-am dorit să păstrăm acea oază verde și în care copiii totuși să se bucure de prezența acestor animale. Vrem să refacem infrastructura în zonă, așa cum vă spuneam și la conferința de săptămâna trecută, deja am început lucrările și turnăm covorul de balastru pentru patul de balastru pentru noul loc de joacă pe care am decis să-l mutăm în spatele Muzeului de Științe Naturale și undeva până la data de 1 mai am dorit să dăm în folosință și acest loc de joacă împreună cu zona de fitness. Începând din această săptămână, am demarat lucrările pentru scoaterea la licitație și a străzii Eternității, care va cunoaște o reparație capitală și întreaga zonă, după semnarea contractului cu firma câștigătoare a licitației de asfaltare străzi, să se intre într-o modernizare și toată zona să arate foarte, foarte frumos. Sperăm ca până în vară toate lucrările să fie finalizate. În ceea ce privește activitățile din această săptămână, în perioada 6-8 aprilie, așa cum am anunțat și public pe pagina de Facebook a Primăriei Municipiului Roman, vom demara o campanie de plantare, Prețuiește Viața, Prețuiește Natura, în parteneriat cu Arhiepiscopia Romanului și Bacăului, atunci când vom planta 5.000 de puieți de molizi. Acest lucru se va face
împreună cu voluntari de la școlile din municipiul Roman. Însă ceea ce m-a bucurat foarte mult a fost să văd că după ce am postat pe pagina de Facebook a primăriei această campanie, foarte multe societăți comerciale s-au arătat interesate de proiect și s-au înscris la această campanie de voluntariat pentru plantare. Și în continuare lista rămâne deschisă, înscrierile putându-se face până miercuri 5 aprilie. Drept pentru care, dacă mai sunt persoane interesate să participe la această campanie de voluntariat, noi îi așteptăm cu inima deschisă și dorim să conștientizăm cât mai mulți oameni despre importanța plantării acestor puieți pe raza municipiului Roman pentru a ne continua activitățile publice pe care le-am făcut noi, plantările pe care le-am făcut cu oamenii proprii din aparatul de lucru al primăriei. După cum bine știți, încă 3100 de arbori care au fost plantați de la începutul acestui an. Vreau să atrag atenția tuturor proprietarilor de câini. Noi am intensificat controlele încă din primăvara acestui an în ceea ce privește dotarea lor cu cele necesare pentru îndepărtarea resturilor de la animalele de companie. Deja vreau să vă anunț că am trecut la amenzi, în sensul în care am găsit persoane recidiviste care la prima abatere au fost sancționați doar cu avertisment. Deja am, săptămâna trecută am dat 3 amenzi în valoare de 150 de lei fiecare și 6 avertismente și în continuare vom acționa pe această linie pentru a-i conștientiza și pe proprietarii de animale de companie asupra responsabilității pe care o au, pentru că un animal de companie nu presupune doar să te bucuri de prezența lui, ci impune și anumite obligații și dacă nu reușim prin vorbă bună și prin avertismente, va trebui să trecem și la măsuri punitive și nu vom ezita nicio clipă să luăm astfel de sancțiuni. Drept pentru care, așa cum vă spuneam, și în perioada următoare, poliția locală va continua aceste activități de monitorizare a persoanelor de animale cu stăpân. Un fapt regretabil care s-a întâmplat, dar nu ne va demotiva. Ați văzut săptămâna trecută, am montat aceste jardiniere în fața statuii lui Roman Mușat cu un dublu scop. Pe de o parte pentru a înfrumuseța zona, pe de altă parte pentru a oferi o protecție suplimentară pentru copiii care se joacă în fața statuii și pentru a nu avea evenimente rutiere neplăcute. Însă au fost persoane care, din păcate, au smuls aceste plante din ghiveci, le-au rupt. Vom lucra împreună cu colegii de la Direcția de Servicii Edilitare pentru înlocuirea acestor plante și montarea unor jardiniere noi. Însă cred eu că mai avem mult de muncă în ceea ce privește educația oamenilor. Nu înțeleg care este rațiunea, ce anume îi determină să distrugă lucruri din domeniul public. Dar v-am spus, noi nu ne descurajăm, vom continua să plantăm și mai multe, pe măsură ce ei rup mai multe, noi plantăm și mai multe, ca să le facem în ciudă și mai mult decât atât voi dispune și poliției locale o monitorizare mai intensă în zonă pentru a nu mai avea astfel de acțiuni care nu sunt în conformitate cu spiritul civic. Împreună cu cei de la Societatea Municipală Locato am demarat încă de la sfârșitul săptămânii trecute acțiuni de curățenie în cele două cimitire publice, atât la cimitirul Eternitatea, cât și la cimitirul din Nicolae Bălcescu, astfel încât și pentru Florin, dar și pentru ocazia sărbătorilor pascale să
avem curățenie în cimitir și mai mult decât atât vom mediatiza un serviciu pe care societatea locată îl are în portofoliu și anume acela de întreținere morminte. Ne adresăm aici în special, eu știu, celor vârstnici care nu mai au puterea să întrețină, să facă curățenie la morminte, cât și celor care poate sunt plecați din localitate sau sunt plecați din țară și doresc ca în perioada sărbătorilor pascale mormintele să fie curate și întreținute. Este vorba de un serviciu de întreținere morminte care costă 24 de lei și care poate fi comandat către societatea locată pentru a executa aceste lucrări. Probabil în cursul zilei de azi vom mediatiza și pe pagina de Facebook a primăriei acest serviciu. La sfârșitul săptămânii trecute am participat la mai multe activități culturale și științifice. Vineri am participat la Romașcanii au talent, organizată de către tinerii din municipiul Roman, Consiliul Local al Tinerilor. Au fost un număr de 15 participanți, din care primii 10 vor merge la etapa județeană, Nemțenii au talent. Această etapă județeană este organizată de Consiliul Județean al Elevilor. Am avut o participare numeroasă, m-a bucurat foarte mult să văd un public entuziast și numeros la Casa de Cultură și de asemenea să văd tineri foarte talentați. E vorba de locul 3 Crina Tamba, locul 2 Marcelina Bilboc, iar câștigătorii ediției din acest an a fost un cuplu de dansatori și care m-a impresionat foarte mult cum au dansat, Teodor Tăbăcariu și Adelina Cănărău. Eu le doresc tuturor mult succes în etapa județeană și de ce nu să ajungă cât mai departe și în etapa națională. Un alt eveniment foarte frumos care a avut loc sâmbătă trecută în municipiul Roman și în care primăria municipiului Roman a fost și gazdă prin sala mare, sala de spectacole, a fost festivalul de teatru interjudețean Gong, cu o participare națională. Chiar cu mare plăcere am participat la acest festival și am stat la câteva piese de teatru foarte reușite, niște copii foarte talentați. Știu că în spatele acestor piese de teatru a stat o muncă foarte mare, însă am avut o prezență în sală foarte numeroasă, sala arhiplină și toate reprezentațiile s-au bucurat de aplauze numeroase și de aprecierea întregului public prezent. Entuziasmul acelor copii a fost extraordinar și o consider chiar o primă ediție foarte reușită și pe viitor ne propunem să ne implicăm ca și primărie pentru a avea o participare din punctul de vedere al trupelor și mai amplă și să fie un spectacol desăvârșit. Aș vrea să vă anunț și câștigătorii acestei prime ediții a Festivalului Interjudețean Gong, care s-a desfășurat pe două secțiuni, secțiunea individual, acolo unde câștigători au fost Victor Munteanu din Bacău, Andreea Turcu din Bacău și locul 1 Teodor Turcanu din Piatra Neamț. În ceea ce privește secțiunea de trupe, așa cum vă spuneam, o participare foarte mare și cu foarte mare talent, chiar am fost foarte impresionat de ceea ce am văzut. Pe locul 3 Atelierul de Teatru Masca din Bacău, pe locul 2 trupa Arlechinii din comuna Iugani, județul Iași, locul 1 trupa Giganții din Călăraș cu o piesă foarte frumoasă, Ruga lui Dochia, și marele câștigător, trofeul Gong, a mers la trupa Florile lui Chilian din Moinești, de asemenea cu o poveste foarte, foarte frumoasă care m-a impresionat foarte mult. De asemenea, sâmbătă seara am fost prezent și la Piatra Neamț, la festivitatea de premiere a concursului de fizică Evrica, o participare de asemenea numeroasă.
Primăria Municipiului Roman a participat la organizarea acestui concurs prin oferirea unor premii celor mai buni nemțeni de la acest concurs și am avut 5 astfel de premii și premierea a 2 romașcani cei mai buni de la acest concurs, iar acești romașcani s-au regăsit practic în acei 5 nemțeni și m-am bucurat foarte mult. Este vorba de la clasa 8-a de George Chiriac și la clasa 10-a de Andrew Ocucura, 2 romașcani foarte bine pregătiți la fizică. Până la decernarea premiilor m-am plimbat prin standurile pregătite de școlile și colegiile tehnice și colegiile naționale din județul Neamț. M-am bucurat să mă întâlnesc cu copiii de la școala Vasile Alexandrii, cu elevii de la Colegiul Național Roman Vodă și la Colegiul Tehnic Vasile Sav. Cei de la Vasile Alexandrie au fost foarte originali printr-o serie de dispozitive create chiar de ei, iar ceilalți de la Vasile Sav cel puțin m-au impresionat prin aparatura pe care au adus-o acolo și care de asemenea sunt creații proprii dezvoltate de ei. Urmează probabil în cursul zilei de mâine să mă întâlnesc cu 2 profesoare de fizică de la liceu Vasile Sav și împreună cu celelalte colegii din Roman și celelalte școli mă gândesc să organizăm o astfel de expoziție și la Roman, pentru că am văzut lucruri foarte, foarte interesante și care pot fi foarte atractive pentru romașcani. Cam acestea au fost activitățile pe care mi-am propus să vi le aduc la cunoștință astăzi. Rămân la dispoziția dumneavoastră pentru întrebări. Câte maternități o veți scoate la licitație și bănuiesc că după ce se termină lucrările veți face și sensul despre care s-a vorbit. Da. Există vreun plan pentru ca străduțele ce fac legătura între eternității și Roman Mușat să fie cât de cât, nu știu dacă asfaltată, măcar pe cucite. Unele din ele arată ok. Păi nu, vă răspund eu. Până vom finaliza strada Eternității, vom asfalta și toate acele străzi. Inclusiv tronsonul de Roman Mușat de la sensul giratoriu către cimitir. Deci toate acele străzi vor cunoaște reparații. O lucrare integrală, da, da. Deci Eternității va merge cu reparația capitală, celelalte vor merge pe programul de asfaltat străzi. Da. În funcție de când are unul nevoie și sunt... Exact, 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 exact. Dar acolo, la cimitirul din cartierul Nicolae Dorcescu, cimitirul nou, am observat că pe lângă cimitir și în general acolo sunt și niște terenuri împrejmuite care probabil că sunt proprietate privată, dar pe lângă toate acele garduri, mereu există mizerie. Am ridicat de acolo la sfârșitul săptămânii trecute 5 mașini de deșeuri, am dat dispoziție la poliția locală în perioada următoare să... Se face curățenie în zonă? Din păcate, asta este educația oamenilor acolo, mai avem mult de muncit, vom trece la mijloace de coerciție. Aș vrea să mă întreb dacă ați discutat puțin să corectăm în programul acesta de spălare străzi intervalul orar, pentru că săptămâna trecută, undeva la 7:30, când traficul este infernal, părinții își duc copiii la școală, undeva în zona școlii 5, se șamponau străzile de micuți, trebuiau să sară peste bălți, ca să ajungă la școală. Măcar mai dimineață de ora aceasta plecării părinților cu copiii la școală, vândea pe toată lumea la serviciu, că lumea stă la semafor. Această activitate începe de la ora 5 dimineață. E drept că la un dat pe un anumit segment orar se suprapune. A fost vorba doar de o singură zi. Noi ne cerem scuze pentru deranjul creat, dar trebuia și această activitate făcută. Cei care fac curat pe mormintele râdelor aruncă mizerie. Mă refer la lumânări topite,
vegetație uscată și rămân normale. Acolo nu se atinge nimeni niciodată. Pe motiv că aparținătorii trebuie să-și facă curat la morminte. Da, acolo am dat o dispoziție, însă e o activitate de durată. Vreau să facem o inventariere a tuturor locurilor de veci din cimitirul Eternitatea. Mai mult decât atât, vreau să informatizez toată activitatea de acolo și sigur trebuie în primul rând să avem o evidență clară pentru a ști cu cine putem să stăm de vorbă. Ulterior vom contacta cei care... Știți ce se mai întâmplă acolo? Sunt persoane care vin odată la 3-4 ani și achită pentru toată perioada. Și din această cauză, dar putem să gândim până la urmă chiar și o taxă suplimentară pentru locuri neîngrijite. La fel cum am reușit să impunem acea impozitare de 500%, eu nu zic o impozitare, dar cel puțin să putem să gândim o soluție și din acest punct de vedere. Însă, răspunsurile le vom avea după ce vom face această centralizare a tuturor informațiilor din cimitirul Eternitate. Da, eu nu am informația cu un singur pasnic, știu că sunt cel puțin doi, dar voi verifica și vă voi comunica, dar repet, nu am această informație. Da. Da, vom face toate alveolele, atât cele de la pompieri, sensul giratoriu de la Doi Măgari, sensul de girație din Favorit și inclusiv alveolele de aici, de la Gulliver. Vă răspund imediat. Nu, nici măcar nu a fost depus. Deci, vă răspund punctual la fiecare dintre problemele dumneavoastră. Haideți să mergem la cinematograful Unirea și să vă spun că ultimele discuții pe care le-am avut cu proiectantul la sfârșitul săptămânii trecute a fost de regândire a acelui proiect, în sensul în care îmi doresc o sală mare, mai mare, nu cum era conform proiectului inițial, doar de 144 de locuri, ci să o ducem măcar la 200 de locuri și care să fie o sală polivalentă, atât ca și cu scenă de teatru, cât și cu ecran de proiecție pentru film și două săli mai mici de maxim 50 de locuri unde se pot proiecta doar filme. Revenind la sala mare a primăriei municipiului Roman, știam de vreo 3 ani de zile despre apariția unor programe de finanțare europeană pentru clădirile publice, iar una din condițiile de bază pentru a accesa un astfel de program pentru finanțare europeană este ca în ultimii 5 ani să nu se facă investiții în acea clădire. Ori dacă noi investeam doar în sala de ședințe, riscam să pice tot proiectul. Însă, în momentul de față, ne-am blocat la nivelul ANAF-ului, la nivelul Ministerului de Finanțe, pentru că, deși noi am demarat din timp procedura de solicitare a acordului ANAF-ului de a participa alături de noi în acest proiect cu finanțare europeană, nu am primit încă un răspuns, chiar și la începutul săptămânii trecute am discutat cu reprezentanții de la Roman, spuneau că vor face în continuare diligențe pentru a vedea în ce măsură va veni acest răspuns. Vreau să precizez că la Ministerul Justiției am primit deja acordul favorabil pentru înscrierea în acest program.
Însă dacă nu vom primi și de la Ministerul de Finanțe, nu vom putea accesa acest program de reabilitare a clădirii primăriei, pentru că o condiție de bază a ghidului este ca lucrarea să se facă pe un tot unitar și nu pe bucăți de clădire. În condițiile în care, până în luna august, când este termenul de final de depunere a acestui proiect, nu vom avea posibilitatea să depunem acest proiect, încă din toamnă vom demara lucrările de reabilitare a sălii mari din primărie, cu reamenajarea, redimensionarea zonei, schimbarea scaunelor. Vom face un proiect frumos, astfel încât în primăvara anului viitor... Pe cont propriu, da, da. Astfel încât în primăvara anului viitor să avem o sală foarte modernă. Da. Și dacă ele ar fi să găsi părerea legislativă de a fi date de la administrarea municipalității, poate s-a rezolvat, pentru că și aici... Da, demersuri s-au făcut, însă totul stă în pixul guvernului. Da, în Parlament, nu se mai poate insista pentru... Parlamentul aparține unei formațiuni politice care are majoritatea și ar trebui să se preocupe. Vandalizare, da. Dar nu numai acolo. Deci urcam acum pe Conferinta De Presa și am văzut în parcul din fața Muzeului de Artă coșul absolut distrus de acolo. Ce se întâmplă? Că pe proiectul acela european, ce se întâmplă cu acesta? Le luați, le schimbați pe banii cui? Trebuie să le schimbăm pe banii noștri. Fiind finanțare, trebuie să existe. Vom încerca să identificăm autorii, dacă nu îi găsim, noi oricum trebuie să reparăm, să punem la loc. Dar la nivelul municipiului ați reușit să faceți până la ora asta așa un inventar al lucrurilor distruse, care trebuie din acest proiect european, dar trebuie și mai sunt distruse și... Băncile nu sunt pe finanțare europeană, n-au nicio legătură. Noi oricum, în perioada imediat următoare, am început de săptămâna trecută vopsirea coșurilor de gunoi, vopsirea băncilor, a pergolilor și în măsura în care identificăm problemele acestea, vom interveni pentru reparații. Da. Probabil nu v-a informat până la capăt că... Da, nu v-a informat până la capăt sau nu v-a spus tot adevărul. Acel subsol tehnic, acele boxe, practic, au fost decuplate de la instalația de energie. Și problema e rezolvată... Păi au fost decuplate dacă... Acolo este atributul asociației de proprietari. Nu putem interveni noi ca și primărie pe proprietate privată. Acolo, în momentul, din punctul meu de vedere, recomandarea noastră către asociația de proprietari a fost realizarea unui proiect pentru o instalație de energie electrică. Trebuie să-și motiveze votul. Da, să-și ține votul înscris. Nu credeți că va democratiza relația... E o ordonare.
ordonanță de urgență care în momentul de față își produce efecte. Știu că urmează să ajungă la Parlament această ordonanță și cel mai probabil va fi amendată din câte am înțeles. Vom vedea votul final al parlamentarilor și ulterior vom comenta aceste decizii. Da. Nu reprezintă niciun element de noutate pentru noi această decontare a navetei. Elementul de noutate, dacă vreți, este deplasarea olimpicilor la localitățile de desfășurare a olimpiadelor naționale, care aceasta a fost dată în sarcina municipalităților și e cu element de noutate. Decontarea navetei a fost și anul trecut, acolo unde am avut alocați 40.000 de lei. O avem și anul acesta unde am bugetat 35.000 de lei. Noi nu avem informații privind numărul acestor cadre didactice și nici traseele pe care se deplasează. Aceste informații se regăsesc la nivelul fiecarei școli care prin intermediul Consiliului de Administrație iau aceste decizii și ne înaintează nouă sumele pentru a fi decontate. Unde e lege, nu-i tocmeală. Trebuie să căutăm resurse pentru a satisface toate cerințele legale și sigur că nu e plăcut pentru noi în momentul în care ne facem o construcție bugetară să apară tot felul de modificări. Da, până la urmă asta e, trebuie să ne adaptăm și să le facem față tuturor acestor provocări. Da, nu e ca legea ca să anticipate să fie ținute în toată țara odată? Nu e atributul meu să vă răspund la această întrebare. Întrebați ori la prefectură, ori la guvern. E adevărat, cum spuneți și dumneavoastră, momentan nu am văzut nicio prevedere legislativă care să preconizeze organizarea unor alegeri la municipiul român. La care proiect vă referiți cu câinii comunitari? Acela care a fost împreună cu ONG-ul. A, nu au mai dat niciun semnal în ultima perioadă. Noi i-am chemat la discuții, dar nu au mai venit. Noi îi așteptăm și cu dragă inimă atunci când au solicitări de adopții. Suntem deschiși. Pe raza municipiului Roman nu au apărut, însă vom monitoriza în continuare astfel încât nici să nu apară. Alegerile parțiale, alegerile la județ, a fost ales vicepreședinte al organizației județene, cu responsabilitate politică în plus, ce vă propuneți în acest sens? Da, eu nu vreau decât să le mulțumesc colegilor pentru încrederea pe care mi-au acordat-o, dar nu vreau să fac discuții politice în cadrul primăriei municipiului Roman. Conferințe la partid. Vom organiza, probabil. Vă mulțumesc mult. Din păcate, spațiul este destul de
limitat. Nu avem unde să facem acest lucru. Eventual, dacă e, putem una din sălile acelea mici să o transformăm într-o sală de repetiții, dar trebuie să-i facem o scenă. Nu știu dacă va permite. Voi prelua sugestia dumneavoastră și voi discuta măcar una din acele săli să aibă o scenă micuță pentru repetiții. Da, în momentul de față, anul 2016 este achitat integral, urmează în perioada următoare să începem plățile pentru anul 2017. Din punct de vedere financiar nu sunt probleme, însă am așteptări mai mari de la jucătoare și sper ca în aceste ultime trei etape să-mi îndeplinească aceste așteptări. Da, cred că ați văzut și dumneavoastră meciurile și... La extreme. De asta zic, au fost jucătoare care au fost, care au făcut anumite greșeli, dar nu discutăm aici. Până la urmă, cu domnul profesor Covaciu a fost o înțelegere amiabilă, ne-am despărțit prietenește, nu a fost absolut nicio problemă și e un lucru pe care ni l-am asumat. Nu se pune problema în noapte. Din punctul meu de vedere, nu. În principiu, după cum bine știți, de când am preluat mandatul, mi-am dorit foarte mult să consult romașcanii în toate deciziile pe care ne luăm la nivelul municipiului roman. Știți foarte bine că am început cu acele dezbateri privind bugetul. Am demarat inclusiv această sondare a populației prin intermediul paginii de Facebook pentru a ști unde să organizăm zilele orașului. Ceea ce m-a surprins neplăcut este faptul că un număr prea mic de romașcani și-au exprimat interesul pentru aceste activități. Noi oricum vom continua să organizăm astfel de testări a opiniei publice, pentru că trebuie până la un moment dat toți romașcanii să înțeleagă că trebuie să devină mai implicați în luarea deciziilor la nivelul comunității în care trăim. Sigur că în momentul în care majoritatea ia o decizie, e exact ca la alegeri, da? Deci noi avem pe listele electorale 50.000 de alegători și se prezintă la vot doar 20.000. Păi, trebuie să luăm de bun ceea ce decid jumătate plus unul din cei care se prezintă la vot. La fel și aici, probabil, au participat la acest vot 1.000 și ceva de oameni, dintre care, din câte țin eu minte, peste 50% s-au pronunțat pentru organizarea în centrul municipiului roman. Cel mai probabil, cred că le vom organiza în centrul municipiului roman, voi discuta și cu organizatorii acestui eveniment, dar vom căuta pe cât posibil să creăm un disconfort cât mai mic traficului și să nu mai închidem pe o perioadă așa de lungă traficul rutier, pentru că principala problemă care este generată de organizarea în centru este aceea a traficului rutier. Vă mulțumesc. Ați vorbit despre faptul că romașcani au ieșit la iarbă verde și e foarte frumos. Dar taxa de acces în complex când va fi introdusă? Pentru că nu există bariere. Da. Și odată ce luați o sumă pentru un anumit serviciu acolo, normal ar trebui și
accesul să fie plătit. Am zis că o anumită perioadă am zis să lăsăm inclusiv până la sărbătorile pascale fără plata accesului. Nici nu este acea aglomerație foarte mare care să nu permită romașcanilor care vin acolo să parcheze. Și de aceea am zis că pentru o perioadă vom lăsa așa, dar după săptămâna Paștelui vom introduce din nou barierele și taxa de acces în complex. Este ceva oficial, putem anunța romașcanilor. Da, da, da. Până la sărbătorile pascale. Inclusiv în prima săptămână după Paște va fi cu titlul gratuit. Vis-a-vis de sărbătorile pascale, spunea săptămâna trecută că va începe pozarea ornamentelor și a trecut încă o săptămână, poate s-au pozat în altă parte, s-au pus. Ce noutăți? Încă nu, urmează în perioada imediat următoare. Și cum vor fi? Numai în centru concentrate? Sau vom lua o decizie împreună cu colegii mei în funcție de cele pe care le avem. Pentru că anul trecut, cam cu două săptămâni înainte, se și aprinseseră deja. Vom vedea în cursul acestei săptămâni, trebuie, nu am finalizat încă inventarul pentru el. A, deci s-ar putea să nu le mai puneți. S-ar putea să le și punem. Am înțeles. Lucrările, ați mai discutat cu constructorii vis-a-vis de stațiile de asfalt când încep să producă? Temperaturile deja sunt peste cele 10 grade pe care dumneavoastră le-ați spus că sunt necesare pentru... Când va începe efectiv lucrul în Roman? Pentru că lumea așteaptă și giratorul de demai, giratorul favorit. Deci poarta nord, ca să începem să-i spunem așa cum trebuie, la acel giratoriu, la poarta nord au început de astăzi deja lucrările de amenajare, s-a început organizarea de șantier prin transportarea balastului în zonă și putem spune că oficial au început lucrările de construire a porții nord. În legătură cu celelalte lucrări de reparații străzi cu covor asfaltic și prin plombare, licitația este finalizată, însă din păcate o societate din Piatra Neamț a depus o intenție de contestație, nici măcar o contestație. Urmează să trecem prin procedurile legale, după care vom finaliza procedurile de atribuire a acestei lucrări, semnarea contractului și ulterior vor începe lucrările. În perioada aceasta lucrăm și la caietul de sarcini și am încercat urcarea pe seap pentru amenajarea de parcări și reparația de alei și construirea de alei noi. Lucram, așa cum v-am spus, și pentru licitație, pentru că până nu am avut bugetul, nu am putut să demarăm aceste licitații. Știut fiind faptul că față de alți ani, când aprobam bugetul la sfârșitul lunii ianuarie, începutul lunii februarie, iată că acum abia la sfârșitul lunii martie, practic, avem o întârziere de aproape două luni, care nu ține de primăria municipiului Roman, ci de întârzierea cu care Guvernul României a aprobat bugetul la nivel național. Ați vorbit de o întâlnire a Comisiei de Circulație pentru numai parcarea de la piață. O aveți în vedere să o discutați în cadrul Comisiei sau și alte organizări din oraș? Nu, nu e vorba de parcare de la piață. Eu am spus că e vorba pe strada Prodoarbure. Nu accesul. Parcare interzisă pe strada Prodoarbure. În momentul de față, acolo am identificat problema duminică în urma mutării târgului de vechituri. Dacă mai apar și alte situații punctuale, sigur le putem discuta, dar o altă ședință a avut loc acum două săptămâni, când s-au luat mai multe decizii pe care le-am adus la cunoștința dumneavoastră. Intenționați și o intensificare a patrulării în zona pieței ca să impulsionați șoferii să parcheze totuși în acea parcare etajată, pentru că e goală. Tocmai asta e și ideea. Am înțeles. Despre centrul RMN, întreabă romașcanii, sunt foarte interesați. Ce s-a respins, s-au obținut, s-au mai solicitat un teren? Cum e până la urmă? Să mai face? Deci, documentația de urbanism depusă nu respecta cerințele prevăzute de Comisia Tehnică, drept pentru care a fost respins acel plan urbanistic. Ulterior, oricine dorește să realizeze un astfel de centru RMN trebuie să solicite realizarea unui plan urbanistic din nou, dar care să respecte condițiile din zonă. Deci, da. Practic,
nu stă în atributul nostru, noi trebuie, noi doar reglementăm modul în care trebuie să construiască acel centru RMN. Nu oprim pe nimeni să realizeze un centru RMN. Da, mulțumesc de răspuns, dar totuși acest plan a fost ridicat pe pagina primăriei oficială la urbanism. Da. Verificat. Da. Făcut de un arhitect, un specialist, care da. A știut cotele de distanță dintre... Da, dar nu a respectat regimul de înălțime. Deci acel... Acel păi nu s-a acceptat, asta vă spun, că nu, s-a respins. Nu, să fie ridicat pe pagina primăriei. Deci noi, atenție, păi, deci noi suntem obligați, în momentul în care cineva realizează un plan urbanistic, noi suntem obligați să-l supunem dezbaterii publice. În urma dezbaterii publice, atunci când apar reclamații, când apar... Deci noi, de asemenea, în momentul în care apare un plan urbanistic, trebuie să notificăm toți vecinii. În momentul în care am notificat vecinii, au apărut și acele contestații la acel plan. Ultimul cuvânt îl are Comisia Tehnică, care și-a dat avizul nefavorabil și sigur că în ședința de Consiliu, automat, consilierii pe baza acelui aviz nefavorabil și a faptului că nu respecta regimul de înălțime, au decis respingerea acelui proiect. Dar atenție, obligația noastră e să spunem dezbaterii proiectul pe care îl propune consultantul și, nu știu, arhitectul împreună cu beneficiarul. Nu putem. Noi, prin certificat de urbanism, îi spunem limitele pe care trebuie să le respecte. Dacă ei nu le respectă, care drept dovadă se vor respinge. Am înțeles. Vor mai fi, probabil, situații prin zonă unde au vorbit și colegii de amenajările florale din municipiu și așa mai departe. Suntem în plină campanie de curățenie. Fântânile arteziene când vor fi amenajate? Pentru că cea de la hotelul Cimentul am prezentat, deja e crăpat tot. Și fiecare am să le face. Și acest suport de flori și chiar în plin centru, lemnele alea s-au distrus, pământul curge, cine plantează panseluța nu vede că e, adică o pun panseluța așa și un perete de lemne distrus și pământul curge pe partea altă. Dar eu o plantez pentru că am normă. Da. Haideți să le luăm una câte una. În legătură cu fântânile arteziene am așteptat temperaturile să nu mai coboare sub 0 grade pentru a nu avea probleme. Încă din această săptămână începem reviziile la fiecare și pe măsură ce terminăm reviziile și reparațiile le vom da drumul. Aici, din ce îmi spuneți dumneavoastră, eu nu am văzut o astfel de jardinieră care ar fi... Acum, dacă mi-ați spus, chiar am să mă duc și am să văd și voi lua măsuri pentru a fi reparat. Mulțumesc. Vă mulțumesc. Plantarea, ați vorbit de plantare de arbor și o campanie frumoasă în municipiu. Vreau să vă întreb, acești arbori, există o strategie, un specialist a elaborat un plan sau unde trebuie să plantăm, facem o groapă și plantăm? Pentru că urmează peste 10 ani, vine alt domn primar și va tăia acel copac pentru că nu se încadrează în zonă. Sau acum arhiepiscopia plantează niște brazi care au un anumit termen, după cum am consultat un specialist silvic, adică peste N ani, aceștia trebuie scoși, pentru că așa e norma. Îi plantăm ca să-i scoatem sau îi plantăm după o strategie în care să reziste și să nu mai trebuiască pe mult să intervenim? Da, eu, în primul rând, vă mulțumesc că mă vedeți primar și până peste 10 ani. În al doilea rând, sigur că avem colegi la nivelul primăriei municipiului Roman, e vorba de acel compartiment de mediu prin care desfășurăm toate aceste activități și de aceea este bine să înțeleagă și romașcanii că la un dat noi plantăm copaci care au un ciclu de viață care ulterior trebuie eliminați și să plantăm alții. E ca în viață până la urmă, nu? Unul moare, altul se naște și viața trebuie să meargă mai departe. Noi trebuie să ne preocupăm de oxigenarea municipiului, îmi doresc foarte mult acest lucru, însă aceste acțiuni de plantare trebuie să meargă în paralel cu acțiunile de tăieri de arbori, dar tăieri asumate, tăieri gândite și nu la normă. Despre locatul, ați vorbit de acest serviciu și ce servicii mai fac domniile lor? Și le-ați făcut o campanie publicitară frumoasă. O întrebare. Dumnealor n-ar putea să aibă o pagină web în care să fie expuse toate aceste servicii, pentru că ei mai fac și întreținere canale și vidanjări și așa mai departe, care primăria le popularizează până la urmă. Dumnealor n-ar putea să, sau să-i rugați. Adică rugămintea șefului știți cum e. E ordine. Să-și facă unde să expună toate astea.
inclusiv tarife de la ANL, pentru că, adică tot ce practică. Da, e foarte bună ideea dumneavoastră și voi discuta cu reprezentanții acestei societăți pentru îmbunătățirea comunicării cu cetățenii municipiului Roman. Mulțumesc. Vă mulțumesc. Care mai este stadiul proiectelor punctual, dacă vreți să ne spuneți, în acelea finanțări, cele pe care le-ați depus deja? Da, în momentul de față se află în perioada de evaluare tehnico-economică. Din păcate a venit un răspuns nefavorabil pentru Muzeul Personalităților Romașcane, acolo unde vom depune și o contestație, pentru că sunt câteva lucruri pe care le-au cerut și care nu sunt posibile din punct de vedere legislativ. Ce-au cerut? Au cerut anumite ștampile pe proiectele electrice și sanitare, dar acolo singurul care trebuie să pună ștampilă e doar proiectantul, nu poate să pună altcineva. Dar formulăm. Deci sunt chestiuni de ordin formal, nu de substanță. Am înțeles. Tot în Consiliul Local a fost un punct aprobat vis-a-vis de niște ghiduri de finanțare. Dacă vreți să explicați un tip dumneavoastră, cineva care solicită o anumită sumă, un scriitor vrea să facă o carte, un ONG vrea să desfășoare acțiune, o biserică vrea să-i dați că are o capelă de construit. La biserică. Cum se procedează de acum încolo? Da. Deci, așa cum bine a spus și dumneavoastră, la ședința trecută de Consiliul Local am aprobat cele trei ghiduri de finanțare pe sport, social și educație, cultură, religie. Aceste programe se adresează persoanelor fizice și ONG-urilor care doresc să desfășoare activități în cele trei categorii menționate. Valoarea finanțărilor este între 3.000 de lei și 10.000 de lei. Presupun o cotă de cofinanțare din surse proprii de minim 10%. Avem un punctaj pe care trebuie să-l realizeze fiecare și în baza căruia se vor evalua aceste proiecte. O perioadă de implementare cu un grafic de activități. Am făcut cât de cât o structură simplă pentru a fi accesibilă tuturor, însă pentru proiectele punctuale de mediu, de educație, de cultură, de sport, trebuie depuse aceste solicitări pentru a primi finanțare. Înseamnă că cine solicită de acum o anumită sumă trebuie să respecte acel ghid. Da, da. Și are o anumită perioadă de depunere a acestor finanțări. Însă vreau să vă spun că asta nu înseamnă că nu vom mai avea și activități punctuale la care primăria va participa cu sume de bani. Și o ultimă întrebare. Ați vorbit de sondajul vis-a-vis de întrebarea colegului pe Facebook cu organizarea zilelor municipale. Au răspuns totuși bine, pentru că sunt 1.000 și ceva de oameni din 7.000 de prieteni care sunt potențiali ai Facebook-ului. Nu putem pune Facebook-ul cu municipiul Roman care are 40.000, dar putem face o paralelă 70. Cu așa. Putem face o paralelă cu pagina de internet a primăriei. Acel sondaj nu stătea mai bine acolo și o popularizare. Adică vreau să vă întreb pe dumneavoastră, de ce se pune atâta importanță pe o pagină de Facebook care e rețea socială, iar pagina de internet a primăriei este lăsată puțin mai... Da, pe viitor putem... Am întrebat și colega Flora Ordan săptămâna trecută, dar acum am fost... Am înțeles. De ce n-a fost pus sondajul pe pagina de internet? Programul acesta era aplicabil doar pe Facebook. Vom identifica o soluție de sondare, dacă e așa de important și pe pagina de... Nu pagina web. Este important, dar știu așa că domnul primar Leoreanu a primit un premiu pe țară de la Ministerul Comunicării. Da. Că avem cea mai frumoasă și cea mai bine pusă la punct pagina de internet vis-a-vis de alte primării. Așa. Mă gândesc că... Păi pagina de internet nu s-a schimbat, e aceeași. Conform legii, pagina de internet este pagina de bază de comunicare între autoritățile locale și populație. Nu pagina de Facebook. Pagina de Facebook este să anunțăm, să spun, un eveniment urgent, nu știu, ceva de genul. Am înțeles. Dar mă gândesc conform legii și comunicării. Pagina
Prin internet este cea oficială, unde se pun comunicate, se pun activitățile primăriei și așa mai departe. În sensul ăsta am întrebat, nu? Am înțeles. Deci de acum să urmărim pe site-ul dumneavoastră, nu mai urmărim în grupurile în care postați dumneavoastră și pe Facebook. Nu, eu am întrebat dacă să punem mai mult accent pe pagina de Facebook, să știm să ne axăm și să ne mai uităm pe pagina primăriei. Da. Mai am eu o întrebare. Da, spuneți, vă rog. Punctuală. Doamna Gordeanu Silvia, din Bulevardul Republicii, în locul 46, apartamentul 43, vă rog să verificați în zonă, pentru că acolo nu s-a ajuns cu acea curățire a arborilor. Are chiar în fața balconului dumneavoastră un arbor care se ia de probleme. Vreau să vadă dacă da. Toate aceste solicitări trebuie făcute prin intermediul al asociației de proprietari. Nu ne-a parvenit o astfel de solicitare de la acea asociație de proprietari și nici în perioada următoare nu mai putem face toaletări, deoarece au intrat deja în vegetație copacii. Urmează să fac o solicitare către, prin asociația de proprietari și în toamnă vom lua în calcul și toaletarea acestui arbor. Da, deci prin intermediul asociației de proprietari să fac o solicitare și în toamnă vom trimite echipă în zonă. Mulțumesc!